Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. În acest clip video vreau să vorbesc despre o altă funcție AI a celor de la Samsung și anume despre asistența la scriere. Bun, acesta este telefonul meu, un Galaxy S24 Ultra și după cum poate ați auzit, pe aceste noi modele de telefoane au fost introduse niște funcții AI. Una dintre ele este asistența la scriere. Pentru a vedea dacă această funcție este activă, putem merge la setări, iar aici mergem în jos până la caracteristici avansate. Aici avem instrumente inteligente avansate, iar aici avem tastatură Samsung. Bun, aceasta este asistența la scriere și ce face ea? Traduce mesajele din anumite aplicații de conversație și mesagerie, modifică tonul textului scris și obține sugestii de ortografie și gramatică. Bun, și acum dăm pe traducere conversație, este activată. Avem aici limbi pentru afișare doar textul tradus, tradus și original. Gestionarea aplicații poate fi activată pentru mesaje Samsung și mesaje Google. Și pachetele lingvistice disponibile instalate sunt engleză, franceză, germană și italiană, iar pe lângă mai avem și altele care pot fi descărcate. Din păcate nu avem limba română. Bun, dacă mergem mai în jos, aici avem stil și gramatică, este activat și ne ajută să corectăm ceea ce scrie. Și mai avem mai multe caracteristici inteligente avansate care sunt pentru altceva. Bun, iar acum voi merge la mesaje și am un text gata scris, iar cu acest text mă voi juca puțin cu funcțiile de AI. Pentru a folosi asistența la scriere, butonul de AI este aici, sper că se vede, apăsăm pe el și avem trei opțiuni. Prima este de traducere conversație, a doua stil de scriere și ultima ortografie și gramatică. Le voi lua în ordine inversă, deci voi merge prima dată la ortografie și gramatică. Textul meu este următorul: hei, ce mai faci? Totul e ok, vrei să ne vedem sâmbătă seara? Intenționat l-am scris fără unele semne de punctuație, să vedem cum îl corectează. Dau pe ortografie și gramatică, iar acum se verifică textul. Și automat a pus o virgulă, de asemenea folosește și diacriticele, a pus un S aici, iar acum dăm doar introduceți și aici am noua variantă corectată de mesaj. Bun, următoarea funcție AI ar fi stil de scriere. Dau pe ea și să vedem ce ne apare. Avem varianta originală. După care mergem la următoarea, care este profesionistă. Bună ziua, sper că acest e-mail vă găsește bine. Este prea profesionistă pentru că acesta nu este un e-mail, este doar un SMS. Deci o dezvoltă oarecum, da, mi se pare prea mult. După care avem varianta relaxat. Salut, ce mai faci? Ești ok? Vrei să ieșim sâmbătă seara? Varianta socială, unde introduce și niște hashtag-uri. Și stilul politicos. Bună, cum te simți? Totul este în regulă, ai vrea să ne întâlnim sâmbătă seara? Și ultimul, în care se adaugă și emoji, avem un mic emoji la sfârșit. Bun, voi alege stilul politicos, mi se pare cel mai ok. Dau introducere și iată că mi-a apărut aici. Bună, cum te simți? Totul este în regulă, ai vrea să ne întâlnim sâmbătă seara. Iar acum, ultima funcție este aceea de traducere conversație. După cum v-am spus, din păcate nu este disponibilă în limba română. Dacă dăm pe automat, putem selecta engleză, franceză, germană, italiană sau să adăugăm alte limbi. Deci în cazul în care scrieți mesajul în una din limbile prezentate de mai sus, puteți automat să îl traduceți, doar selectați de aici limba dorită în care vreți să traduceți sau adăugați alte limbi. Dați send și mesajul este trimis automat. Bun, deci avem niște funcții AI foarte faine care ne ajută, sunt de folos, corectează automat textul, ortografia, de asemenea ne putem alege un stil mai relaxat sau mai politicos și de asemenea putem și traduce mesajul. Acum voi da send, mesajul a fost trimis. Ce este fain la aceste funcții? Că ne scutește de o grămadă de timp. Bun,
A și venit mesajul, deci totul este ok. Acesta a fost tutorialul meu pentru ziua de astăzi. Sper să vă fie de folos. Sper să fie implementate aceste funcții AI pe cât mai multe telefoane din gama Samsung, pentru că, pe părerea mea, sunt foarte utile. Și, cum am spus, sper să vă fie de folos și ne vedem la următorul tutorial. Să aveți o zi faină!